Salutare tuturor, mă cheamă Cristi și pentru acest episod voi face FIFA 15 vs PES 2015. Episodul 2 alături de Am Gamer Pro, sau cum te cheamă? Am Gamer Pro. Da, am ghicit numele de data asta. Bun, hai să vedem. Și de Laurențiu, care dă... Aici, după mine, Ter Stegen în FIFA. Da. Da, da, da! Mamă, dar ce jod arată. Iai de capul meu! Aici e tot FIFA. Tot FIFA e aici de anii albeși. FIFA. Nici ce frez are să-mi bag piciorul. Zici că e retard. Mascherano, PES. Uite-te, PES. Este Kel. Aproape. Hai să vezi ăla de la Bayern, Robert. Ăla. Bă, și uite ce poziție l-au prins. iar cum m-a enervat și un fraier cu Husa. Piqué, PES. Dar bă, cum m-a enervat un fraier cu Husa că nu face schimb, că e căcănar. Că este fraier. Și este un copil. Și o jabră. Chicic! Taci, mă, copile. Ăsta de unde naiba e Jordi Alba? PES. Da, PES. Mamă, dar ce față de bosniac are în FIFA. Sergio Busquets în FIFA 15 câștigă. Tu nu te sperii dacă îți fac așa. Te-ai speriat. Iniesta, e clar că... Bine, bănic. Clar că PES. Bă, câte minute are videoclipul? 3. Puțin, bă, și după aia mai pun unul, e clar asta. Xavi în PES. Nu, că nu sună degeaba. Nu, FIFA, măi. PES. FIFA, PES. Și mâine o să postăm pe canalul meu, dar Al doilea clip care e jocul real, nu de pe YouTube. PES. Câștigă aici. FIFA 15. De FIFA 15 pe telefonul meu, el o să se joace, de o să postez pe canalul meu Am Gamer Pro, o să-l trimit pe Bluetooth și o să-l postez. Messi FIFA. Taci, bă, și o să-l posteze și el pe canalul lui. Nu? Da, dar numai tu o să începi. Da. Că pe canalul tău o să fie. Sau las că încep eu. Și al doilea episod. Ok. Tot FIFA arată mai clar, bă. Și aici e PES, bă, ce tare ășit. Zici că e real. Să-mi bag piciorul. Eu... Da. Doamne, dă să spargă la Husa, telefonul să vină să-mi vândă Husa. Nu, bă, aici gata, prima parte, dar o să mai pun și altul. Cu jucătorii de la Manchester United, fiindcă ăsta l-am văzut. De a vedea celebrațiile din PES 2016, să-mi bag piciorul, varul mii. Hai, Manchester United. Hai să vedem FIFA 15 vs PES 2015. Manchester United. Taci, mă, copșilul. Nu-s copșil, că Copacipil. Hai să vedem. Copșil, copac. Nu-s copacipil. Hai să vedem. Vai, ce mă enervează că mă începe cupii morților. Apă până ce... Ioi, ce față de bosniac are PES. FIFA-i, măi. PES. Aici câștigă FIFA-ul. Ăsta cine? Pe lângă noi o curvă. Cine dracu e asta? Să-mi bag piciorul. Dar tot FIFA bun. No, bine, mă. Roho! Pe aici știu unde arată mai clar, în PES. Spui, zici că are față de ratalău. Ăsta cine-i? Este Ghiță Munteanu din Balat. La fotbal. Ăsta cine-i, naiba? morți. Ăsta unde o răsări să-mi bag piciorul? Cât are ăsta? Polen. Are 2 minute, ce se faci? Bă, zici că nici ce freză faină are aici. Dar pe tot carahatul arată. Nu știu că e căcat pe bă, să-mi bag piciorul. Nu vârte bunica. Aici... N-am cuvinte, cine dracu e asta? Eu. Nu, aici vorbeam. Cine dracu și ăsta să-l bag? L-am văzut pe Falcao și am crezut. Ăsta e Fellaini. Fellaini. FIFA. Fellaini. FIFA. Asta cine dracu? Mi dai.
Asta cine dracu-i? Ce-mi faci? Să șteargă jocul. Să ștergi jocul. Bă! Aici n-am cuvinte să spun cine-s țăranii ăștia. Mă, deci n-am cuvinte să spun cine-s țăranii ăștia. Cine-i bosniacul ăsta? Deci dacă ăsta e Ionios Popă. Ăsta e Di Maria, știu. FIFA aici. Fii atent ce față de pițigoi are aici să-mi bag piciorul. FIFA. Cum să arunc diamantele? Falcao în FIFA, uită-te. Uită-te. Radam, Caramel Falcao e FIFA sau PES, nu știu. Eu zic că PES. ok. Van Persie FIFA, să vedem. Rooney FIFA 15. În episodul următor am zis că o să filmez cu AM Gamer Pro, iar episodul când o să filmez eu, o să filmez că dacă găsesc FIFA 16 vs PES 2016. Asta ce naiba? Cred că mai pun un clip din ăsta. Ba da, mai bun. Da, păi nu, dacă mai găsesc. Asta cine? De la Național, îl pun? Pune-l. Hai să vedem. Dar numai 2 minute și ceva e un clip din ăsta. Asta e 2 minute și ceva. Să nu treci de 20 de minute. Nici de 15 nu pot să trec. Că nu mă lasă să-l pun. Dar maxim cea mai lungă filmare a fost de 10 minute. Ai de capul meu, ce clar arată Neuer în FIFA. Uită-te. Asta cine dracu-i? Și de unde a apărut? Să mă cerul. Matt Hummels. Măi, prietene, hai încoaci. Eu zic că PES. Tu? PES. Aici tă PES. PES. Uite-te ce freză are, ca și în realitate. Atunci ce freză faină ai. Asta cine naiba? Să-mi bag piciorul, cine-i hoherul ăsta? Și eu dacă mi-aș putea schimba numele, dar nu știu cum, mi-aș spune Cristi Maxim Gaming. Numai jocuri filmez, asta e clar. Mamă, dar asta, cine dracu, ce bolund e ăsta? Dar pe și mai de mult. Am un prieten, primul Gamer Pro, PES, care astăzi s-a jucat Minecraft și nu a știut cum să facă o casă. O casă! Să-mi bag piciorul. Serios. Eu cred că știu cine e ăla, dar nu-i pomenesc numele și aici FIFA-i. Mamă, dar ce față are ăsta? Ce ai de capul, mă? Cine e ăsta? Cine e ăsta? Față de ratală. Ce-ai făcut aici? Vreau să pus. Și bunica are freza mai faină. Dar lasă-mă că vreau să fac ceva. Bă! Și bunica are freză mai faină. Atunci te-ai făcut dungă. Bă, ăsta cine naiba îi? Să-mi bag piciorul. Habar n-ai, așa-i? Ăsta e Royce, să vedem. Aici e PES. M-a apăsat din greșeală. Sei Ăsta. Nu mai găsesc pe fraierul ăla care Ăsta-i cu care FIFA. trebuie să-mi dea husa. Asta-i FIFA, Mesut Ozil. Ozil. Azil. Asta-i Ghioțe, care e în FIFA. Aici FIFA e mai reușită decât PES, să-mi bag piciorul. Müller, FIFA, fum, boom, piu. Chiar au ce-am imitat. FIFA, fum, boom. Da, cam atât a fost episoadele de azi. Nu. Mai postez? Nu. Stai Am puțin. reușit cascada! Bun, atât pentru acest episod. Vă mulțumesc pentru Și nu uitați de like, share și comment. dar nu uitați să vă abonați la AM Gaming Pro sau cum? Am un Gamer Pro. AM Gamer Pro.
Mulțumesc pentru atenția acordată și... Nu, eu zic că mine ești un cocalar care... Deci mulțumesc pentru atenția acordată și pa! Nu, eu zic, tu știi cine e prost? Deci pa odată că ăștia mă nervează.